dorești, cum e să fii sportiv prin ochi de copil. Spune-mi cum te numești și de unde ai aflat de gimnastică ritmică. Eu mă numesc Sorian Bondana Cara și mama mea a aflat de gimnastică ritmică. Eu vroiam să mă duc la gimnastică artistică, dar mama mea n-a vrut. Așa că am găsit informații pe internet de gimnastică ritmică și m-am scris. De când practici acest sport? Eu practic acest sport de la 5 ani. Ce înseamnă acest sport pentru tine? Gimnastica este pasiunea mea. O iubesc foarte mult, repet, indiferent unde aș fi. La sală, acasă sau la cineva în vizită. La ce concursuri ai participat și ce premii ai obținut? Păi la primul concurs am fost la Rhythmic Star Ploiești și am obținut locul 1. La al doilea concurs am fost la Cupa Gimbab. La Fără Obiect am obținut locul 4 și la ansamblu locul 2. Și la ultimul concurs la care am fost este Festivalul Național, care la Fără Obiect am luat locul tot 4. Care este punctul tău forte în acest sport? Păi încă nu mi-am găsit punctul forte, deoarece este prea rapid. Cam 7 ani, dar mie place foarte mult panghica și îmi plac măciucile. Ce simți când te afli pe covor? Păi eu simt foarte mare emoții, dar nu știu dacă aceste emoții mă ajută și îmi bate inima foarte tare. Ce te motivează să continui practicarea acestui sport? Fericirea pe care o simt și când repet, vreau să repet tot mai mult ca să vin din ce în ce mai bună. Mulțumesc pentru răspunsuri, noi ne revedem la următoarele interviuri.